Bună seara, albinuțelor! Este ora 12. Bine ați venit la al treilea mukbang pe ziua de astăzi. Singurul nutriționist și instructor de fitness care face mukbang-uri educative despre nutriție, sport și slăbit. În seara asta vom mânca resturile care mi-au rămas de la masa numărul 2. Hai să vedem. Mamă! Am băgat asta la frigider. Salata e rece, dar nu mai am pâine. Nu mai mă duc jos să-mi iau pâine. Nu mai vreau pâine, vreau să mănânc toate legumele astea de aici. Vreau să mănânc toată salata asta. Și mai avem și niște din astea, să vedem. Să vedem dacă le mâncăm. Nu prea am poftă. Niște pere. Salut, salut, Mario! Vreau să-mi pun niște suculeți. Salut, Rolex! Poftă bună, mulțumesc! Mâncăm resturile de la masa numărul 2, că n-am putut să termin. Poftă mare să ai, mulțumesc! Ia să vedem. Mai e bună mâncărica. Rece, așa. Nu prea îmi place mie rece, dar nu avem ce face. Ce să facem acum? Să o trezim pe mamasita să ne încălzească. Nu se cade. Nu, vreau să iau din brânza asta. Merge. Măcar mai transpir. Ce mănânci la ore de astea? Păi dacă m-am trezit la 3, după masa, când vrea să mănânc. Iau și o a treia masă, ca tot omul. Puteam să iau și mai încolo. Ce-i drept. Mamă, salata asta e rece rău. Și mergea niște pâine. Dar lasă naiba că am mâncat pâinea suficientă. Să nu uităm că suntem la dietă. Trebuie să slăbim. Dacă scade mă și mâine cântarul, ce o să ziceți? Ce o să zică haterii? Că oamenii care mă susțin se bucură pentru mine, îți dai seama. Dar aia care mă susțin o să softice. O să moară. Nu, nu contează când e ultima asta. El e în America. Și la Rezi. Exact, Flavius. Uite cine mă cunoaște. Salut, Flavius. Poftă bună, fratele meu. Mulțumesc, Patrick. Mulțumesc frumos. Băi, vreau neapărat să mănânc legumele astea. Și ăsta de aici. Legumele sunt bune. Pentru slăbită. Salutare, Andrei. Într-o mai prea tale.
Cum ar fi mă să slăbesc și mâine? Aș muri de râs. Aș muri de râs. Ce n-aș da să le văd fața haterilor? Dacă scade și mine cântarul. Da, am băgat azi banda. Am băgat mai devreme. Treizeci de minute, poate mai bag. Poate mai bag că sunt odihnit, sunt fresh. E prânzul pentru mine la ora asta. La mine e prânz. E după masă. Acum. Bă, vreau să iau toată... asta, toată brânza. Pot să iau. Fructe am desert. Fructe. Dar nu cred că-l mai au. Nu cred că mai mănânc fructe. N-am poftă. Trebuia să mănânc salata asta, că după aia nu mai era bună mâine. Și la fel e foarte sănătoasă. Îmi prea rău să o arunc. O țin în frigider până acum. De la 8 sau de la când am mâncat a doua masă. Sănătate. Sănătate curată. Știți cum fac chinezia de adună și ultimul bob de orez din farfurie? Bă, parcă mi s-a deschis apetitul, aș mai mânca. Aș mai băga o shawarma, aș mai băga niște cartofi prăjiți. Ceva. Niște crispy strips-uri, niște hamburgeri. Păi mai bagă, păi nu mai am ce. Nu sunt pe bol, sunt la dietă. Ard multe calorii. Ard multe calorii, bro. Ard foarte multe calorii. Dacă am 114 kg de mușchi. Îți dai seama. Bă, dar e păcat de asta, de zeama asta. Bă, e păcat de zeama asta. O, tu ai noroc cu structura ta corporală, că ești musculos. Da, știu. Așa e. O, tu am 94 kg. Și mi-am dat 12 kg și gata. Super, Andrei. Bravo, Andrei, felicitări. Da, mă arăt bine. La 114 kg. Arăt bine, bine, sunt beton. Sunt belea, sunt moartea femeilor, ce ai? Și că nu arde mai mult fără să facă nimic. Exact. Exact. Fili, mai bea și zeama. Da, mă, frate, păi trebuie să bem și zeama. Îmi trimiți boss poza. De ce să nu beau zeama? Ce are zeama?
Nu e zeama mea. E zeama mea, mă. Zeama mea. It's my zeamă. I want my zeamă. Cât durează un antrenament al tău? Între 30 de minute și o oră. Dar am două. Unul de cu greutăți și unul cardio. Două pe zi. Nu, alcool nu beau. Denuț. Foarte rar beau câte o bere, două. Dar nu... În mod obișnuit nu beau alcool. Stai drept că intrai live în chiloți. Intrai live în chiloți, dacă puteți observa. Ești nebun? Am chiroți roșii, să nu mă deoache. Să nu mă deoache ăștia, bă, haterii. Mai sunt hateri de ăștia care se uită așa fix în ochii mei și mă deoache. Doamne mor, de ce mă Marina? Gata, închid live-ul ăsta, mă apuc să fac live pe alte platforme. Ce să mai... Eu azi am făcut brațe și am 30 cm în brațe. Și chiar ești nutriționist, da. Cine face știe ce vorbesc, cine face ce, Laurențiu. Cam am dedicat acest mă cu țigară și Pepsi fără hai. Da, pe am mâncat resturile, am terminat. Am mâncat resturile. Mai am niște din astea, da. Nu, prea mi-e poftă să le mănânc, sincer. Am vrut neapărat să mănânc... Să mănânc roșiile și castraveții, salata și ceapa. Salata de roșii, castraveți și ceapă, să o termin, că se strica până mâine. Bine, am pus-o în frigider, dar m-am vrut eu să o mănânc în seara asta și să termin, că mai aveam 3 cartofi și 2 guri de carne. Haters gonna hate, exact. Ce ar trebui să fac să crescă masa musculară? Păi vezi, gândește-te de ce are nevoie mușchiul. Mușchiul are nevoie de un stimul. De un stimul în sală, da? Are nevoie de proteină, are nevoie de apă și are nevoie de somn, de odihnă. De asta are nevoie mușchiul, ca să crească. Trebuie să-i oferi un stimul în sală, să-l lucrezi. Un stimul fizic. Un stimul mecanic, pardon. Bine, nici fizic nu e prea rău spus. Trebuie să-i oferi un stimul mecanic mușchiului, da? După aia ce trebuie să-i mai oferi? Păi proteină trebuie să-i oferi. După aia ce mai trebuie să-i oferi? Păi trebuie să-i oferi apă. De ce trebuie să-i oferi apă? De ce apa e importantă? Apa e importantă pentru că mușchiul este 70% apă. Știai? Știați că mușchiul este 70% apă și 30% țesut uscat? Nu știați. De aceea grăsimea e mai ușoară decât mușchiul și mai voluminoasă. Deci grăsimea este mult mai ușoară decât mușchiul. De ce? Păi exact, gândește-te că mai pune ulei în apă. Uleiul e grăsimea, apa e mușchiul, da? Mușchiul are 70% apă. Când pui ulei în apă, ce se întâmplă cu uleiul? Se ridică deasupra apei. De ce? Pentru că e ușor, e mai ușor. Are o densitate mai mică uleiul, grăsimea, decât apa. Așa și mușchiul. Mușchiul e mai greu pentru că are, e mai dens și mai, are o densitate mai mare. Pentru că apa în sine are o densitate mai mare decât uleiul sau, sau grăsimea. Sau grăsimea are o densitate mai mică decât apa. E simplu. Noțiuni elementare. Fizică cu pic și poc. Mă duc să dorm, să mă odihnesc mușchii creierului. Fugi, fugi, Flavius. Mă duc să mănânc înghețată. Bine, Andrei, te pup. Poftă bună. Bă, tu chiar ești deștept. Sunt foarte deștept. Cum să nu fiu deștept? 35 de ani am învățat.
35 de ani am învățat, acum îi învăț și pe alții. Am observat că nu prea merge treaba cu învățatul. Mai bine treaba cu Caterinca. Caterinca e mai mișto. Are priză mai mare la public. Salut, Roberto! Dar acum nu mai sonul. Oră cardio tot te provoc. O să mai fac o jumătate de oră mai încolo. Îmi bag un serial. Mă uit la Blue Eye Samurai. Mai am două episoade. Când încep să mănânc. Am terminat deja, Daniel. O te deștept frumos, belea ce vreți voi. Exact. Frumos, deștept. Amuzant, sexy, atrăgător, musculos. Într-un cuvânt, Otto este perfect. Dacă perfecțiunea ar exista, ar avea chipul meu. Este rău în ziua de azi cu învățatul. Da, îți dai seama. Nu, prinde frate învățatul. Faci ceva serios, nu se uite nici drept cu ce ai. Să faci ceva serios, ai 2000 de vizualizări în puii mei. Ai absolut facultate? Da. Și facultate, și master. Și cursuri multe. Hai pe la Deva, frate, să mănânci o shawarma. Bă, o singură dată am fost la Deva. O singură dată am fost la Deva. Am urcat și acolo sus pe cetate, dar era în lucru. Am fost acum vreo 8 ani, parcă. 8 ani, 10 ani, nu mai știu. Ceva de genul. Mișto la Deva. Adică, e frumos orașul. Mi-a plăcut. Am fost și la Hunedoara, la Castelul Corvinilor. Am fost la Deva. Pe mine mă fascinează cunoștințele tale și modul prin care știi explica, te apreciez. Mulțumesc frumos, Ștefan. Ștefan Eric. Stai că n-am citit multe mesaje, să mai dau mai sus. Mă gândesc de care să ia, e posibil să nu fie bună. Da, eu acum dacă ar fi să-mi cumpăr o bandă, mi-aș lua Florina, mi-aș lua de aia la 4.000 de lei. E pe Altex. Vezi că sunt pe Altex. Caută pe Altex 3.999. Ceva de genul. De aia mi-aș lua. Șmecher, are de toate. Ține până la 150 de kg. E electrică, full electrică. Se înalt, se înclină până la 15 grade, 20 de grade. Poți să alergi pe ea până la 18-20 de km pe oră. E șmecher, are de toate. Bluetooth. Și ține până la 150 de kg. Asta e ideea. Eu de aia mi-aș lua. Ca să merg mai la sigur, ca să zic așa. Într-adevăr, sunt și la 15-20 de milioane. Dar la greutatea mea, nu știu, nu m-aș risca. Nu am mănânci vere. Ba da, am mâncat. Am mâncat, uite, gol. Am băut și zeama. Nu mai am nici zeamă, nu vezi? Nici zeamă nu mai am. Am lins farfuria. Ia să vedem dacă sunt bune astea. Ia să vedem. Ouăle astea nu știu dacă sunt spălate, bă. Are nimic. Sunt de la mine din curte. A, cred că sunt, mă, că uite, era niște apă. Te-ai bătut vreodată? De câteva ori, da. Din necesitate. Una care are singură, cea mai bună. Da, Dănuț. O să mă aștept pentru live, vreau să mai vorbim. La forum. Nu bag pe oameni pe live. Nu bag oameni pe live, că... O să pun live-ul pe YouTube după aia. Fără să le editez. Bă, sunt bune. Sunt parfumate.
Nu mai am ce să bag. Mi-e foame de mor. Mi-e foame de a-și mânca bătaie. Dar n-am ce să ne mănânc. Mănânc de-astea verzi. Ca iepuri. Mică gustare, nu? Da, o mică gustare sănătoasă. Ce fel de apă bei? Complicat. Pepsi Max. Da, mergeam de la. Mai am. Mai am, săraca. S-a dus, bă, frate. Da, ați observat că am slăbit 2 kg de când mai mănânc Nutella? Când mai am Nutella. Borcanul ăsta a avut 5500 calorii. Enorm. Bine, că l-am mâncat în vreo 200 ori. Nu l-am mâncat așa, odată. Fumez? Nu, nu fumez. Vrei să te fumec? Nu. Cântarul nu contează. E, nu. Contează și cântarul. Contează că dacă mai vedea pe stradă, ai zice, uite-l pe băiatul ăla, ce bine arată, cred că are vreo 90 de kg. Și dacă mă sui pe cântar și seara cam 115, zici, băi, ești prost. Nu zădea mai mult de 90 de kg. Bă, cântarul e cântar, frate. Cântarul e cântar. Cântarul cântărește greutatea. Cum să nu fie importantă greutatea? Pe așa nici înălțimea nu e importantă. Nimic mai important. Șeful, înainte trebuie să strici sănătatea. Păi de ce mănânc? Mănânc fructe. Mănânc fructe să rămân healthy. Să rămân sănătos. Doamne, ce pot să scriu unii. Adevărat, Marina. Ce să faci, mă, frate? Oamenii n-au studii, nu. Oamenii nici nu știu pe ce planetă se află. Îți dai seama. Îți dai seama că jumătate din chatul ăsta sunt din aia, de la zi. De la Vax Populi. Când îi întreabă Anghelescu pe aia. Pe ce planetă suntem? Care e capitala României? Nu sunt de aici. Nu știu, nu sunt de aici. Tu alt scop decât să mănânci noi în viață? Bă, ba da! Mai am. Să mă uit la filme. La seriale. Să mă joc. Pe calculator. Mai sunt și câteva scopuri care nu le pot spune aici. Că sunt minori.
Bă, da, mai am înghițată. Am de în congelator. Și sunt în chiloți. Și am și congelator departe. Bine, congelator, în propriu spus. Eu am o cameră frigorifică în care intri cu totul. Înțelegi? Are 7 metri pe 3 metri camera frigorifică. Eu am o cameră frigorifică cât sufrageria voastră de la apartament. Înțelegi? Acolo îmi țin victimele. Le congelez înaintea. Și departe, că mai așa mai... Mai în spatele casei. Deja ești obraznic. Uite ce sunt obraznic, dar asta e adevărul. Dacă am o cameră frigorifică cu 7 metri pe 3, nu e mai mare decât sufrageria multora care stau la bloc. Câți care stau la bloc au sufrageria 7 pe 3? Niciunul, vă zic eu. Să ne întindem puțin. Am adormit aici. Toată ziua, da. Și încet mănânci, pe sunt tari astea. Și ultima asta. Nu mai am. Am rămas și fără de astea. Îmi trebuie să mă pe măsele. Nu mă pe măsele, mă pe dinții. Meste pe măsele. Ce mai face Gabi? Bă! Face bine. Mă tot cheamă la el în weekendul ăsta. Până la urmă am combinat să vină el încoa. N-am chef să mă duc. Să o conduc atâta. Sebi, mulțumesc frumos pentru cadouri. L-am combinat să vină el în coada. După aia m-a combinat el să mergem la Craiova. Deci weekendul ăsta cred că băgăm Craiova. Oh, mulțumesc frumos, Sebi. Mamă, câte cadouri. Mulțumesc, mulțumesc frumos. Weekendul ăsta mergem la Craiova. Mâncăm la Aman și la... Mulțumesc, Sebi. Aman și amici. O să băgăm câte două șaorme de căciulă. Luăm două mici de la Aman, două mici de la amici și facem taste test. Mulțumesc, Sebi. Mamă, îmi dă într-una, Sebi, voi vedeți? Voi vedeți că se vindă într-una cadouri? Sănătate multă! Mulțumesc frumos, Duțu! Ești din Craiova, nu sunt din Vâlcea. Dacă fac deficit 1800 calorii pe zi și ar 200, e ok? Da, e ok. Mulțumesc, Sebi! Și mask. Mamă, câte cadouri mi-a dat Sebi. O, dacă aveai mușchea de acum vreo 3-4 ani, nu mai comenta nimeni. Îi am, oarecum. Oarecum îi am, dar nu se văd așa bine. Sunt cu 20 de kg mai greu decât atunci. Sunt cu 15-20 de kg. 20 de kg. Am avut 96, acum am cât? Am 115-116. Bine, astăzi am avut 114,1. Dar zic așa, sunt 20 de kg, frate, în plus. Normal că nu se mai văd așa bine. Vă mulțumesc frumos, Robică. Poate mai slăbesc un pic. Să ajung pe la 105 kg ar fi beton. La 105 kg o să înceapă să iasă ca lumea. La 105 kg încep să iasă ca lumea. Să vadă
să se vadă pervers rău de tot. O să mi se vadă pervers rău de tot. Mușchii pectorali, umerii, trapezul, bicepsul, tricepsul. O să fie pervers rău de tot. O să băgăm toate femeile în boală. O să cadă femeile după fotoliu, după scaun, când intră pe live. O să cadă femeile după canapea. O să vedeți. Dar eu țin la femei, nu vreau să cadă. Ia uite, mai am sigur. Pune lapte în borcan, nu pun. A, poate mi-au din ăla de morțimase, de soia, de cocos, de ce dracu mai e. Le ajuți. Ce țigări fumez? Nu fumez mască. Glumesc, mă. Dan Hil Albastru fumez. Stai că mi-am să aminte că tu ești băiat valabil mască. 100% ai folosit vreodată Nutella pe vreo gagică bună, sincer. Nu cred. Nutella nu. Frișcă. Frișcă, Nutella nu cred. Dar e nașpa. Adică e destul de grețoasă. Nu prea pot să mănânc multă frișcă. După a doua, a treia, în gură nu... Nu prea mai intră. Vreau să-mi fac GGK niște sfaturi de la regele Oto. Să fie rău. Eu prefer sobrania. O să mă băghe și sobrania. Dar pe asta m-am obișnuit. Pui și tu un cufăr de familia. De unde frate să pun cufăr, Robert? Că eu n-am serviciu, n-am salariu, n-am card de muncă, n-am nimic, n-am niciun venit. Eu aștept aici cadouri de la voi să mai îmi cumpăr și eu un borcan de Nutella, dracu, nu vezi. S-a terminat și borcan. Scos-o-i acum, ieri, 1,5 milioane de pe TikTok, din cadouri din astea. Dar ce dracu să fac cu 1,5 milioane? Trebuie să-mi plătesc datoriile, nu? Și dintr-un 1,5 milioane mi-au luat ăștia comision 13 lei fute în gură. Mi-au intrat 137 de lei pe cartă. Trebuie să-i bagi banii din contul de la TikTok, poți să-i retragi doar în PayPal. După aia din PayPal îi bagi în Revolut, în ce vrei tu. Eu am băgat în Revolut. Și mi-au luat 13 lei, 137 de lei mi-au intrat până la urmă. Aseară am niște fete să le dau hotspot și le-am cerut Insta și mi l-au dat. Și mi l-au dat, nu le-am dat. Mamă, când o vezi soră, accept și muștar pe ea. Da. Trebuie să fii nepăsător și pervers în dormitor. Nepăsător și pervers în dormitor. Mamă, fac și rime. Gata, mă fac cântăreț. Mă fac poet, ce dracu, cântăreț, că n-am voce. Când joacă mă România? Uite, mă uit la ăștia la Pro TV. Parcă sâmbătă am auzit. Ce dracu. De ce vor ăștia așa urât Noelia? Mamă, ce nume ai? Noelia. Noelia! Cine dracu ți-a dat numele ăsta? Muștar mai lipsea. Da, mă, muștar. A, nu ziceai de mine, ok. Hai că te las în pace atunci, Nelia. Băi, stai, mă, cum o cheamă? Marina. Merge, mă, și muștarul. Nu? Tu, ca bărbat, scoți cremul, știu. Pui muștarul. Și dai să mănânce. La domnișoara. Mănânci din borcan? Am mâncat, nu mai am ce să mănânc. De unde, frate, bani? Că nu mai sunt bani de Nutella. Trimite și voi în puii mei. Trimite și voi prin fan curier cât un borcan de Nutella, câte o ceva, cât un kil de șorici. Un kil de slăină. George, mulțumesc frumos! Mulțumesc, George.
Câte kilograme acum? 114. Oaie, 114. Oaie, taci. Nu ți-ai scos de la zahăr? Nu, ies. Mulțumesc frumos pentru cadouri, Mario. Păi sunt la mine, te ador când mănânci. Aș prefera să-mi spună chestia asta și fetele, Daniel. Du-te la muncă, altul care mă jignește. De ce mă jignești, mă, frate? Sunt o franzelă fioretă la un loc, ok, nu te la dă Noelia. Bă, franzelă nu, că na. Am pâine în casă, cumpăr ai mei în fiecare zi direct cu de trei pâine. Bă, munca omoară oamenii. Uite, am pâine și acum, uite. Am pâine de asta șmecheră. Mulino bianco, prăjită. Dar n-am ce să ung pe ea. N-am ce să ung pe ea. Cât tragi de Nutella aia? Păi nu mai am, frate. Locuiești cu ai tăi, da. Ai același borcan de Nutella de 2 luni. Exact. Pe asta zic. Pune miere. Nu. O să pun cafea în borcanul ăsta. O să-l spăl și o să pun cafea. Și o să-l țin aici la derută. Că oamenii nu știu. O să-l umplu cu cafea și o să-l țin aici la derută, știi? Pe post de... Pe post de decor. Ai nevastă? Doamne ferește, ce ai? Sunt tânăr, mă, frate. Cum să am nevastă? Nu, nu mi-e somn. Auzi, dacă ești fată, slăbești mai ușor? Da. Dacă ești fată, slăbești mai ușor. Ce-ți place să-i enervezi? Câți ani ai? 25. 25, frate, sunt copil, sunt în creștere. Lăsați-mă că sunt la facultate acum. Sunt la a doua facultate. N-am eu timp de muncă. Antreprenoriat de acasă. 5 ore pe zi, fără program, faci pe an 500.000 de euro dacă te duce cap. Te-ai constipat? Acum nu. Nu mai sunt constipat. Greșit, slăbești mai greu. Păi da, slăbești mai greu, Marina, dacă mănânci prăjituri toată ziua și stai numai pe spate, în dormitor. Ia să stai și tu deasupra, Marino. Să muncești și tu acolo, în pat. Voi, femeile, lăsați doar bărbații să muncească în dormitor. Normal că nu ardeți nicio calorie. Stați așa pe spate și așteptați. Trebuie să stai să stai deasupra, să faci genuflexiuni, să faci torc, să faci cine știe ce, șpagat. O grămadă de lucruri poți să faci. Ia să stai așa deasupra să muncească. Exact. Pe asta zic. Ia stați-mă deasupra și voi. Că prea v-ați obișnuit să stați așa. Ele stau ori pe spate, ori în patru labe. Stau ori pe spate, ori în patru labe, în genunchi. Ce dracu să obosești? Nu se mișcă deloc. Stau țepene. Creatina la 16 ani? Nu merge, cică, Marina. Da, e ok, creatina, și la 16 ani. Hai că deja mă obosești. Salut, Silviu, pa, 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 pa. Te-am pupat. Drum bun. Cale bătută. Pa, bă, Silvile. 25 de ani de la examenul de 8-a. Pe cuvânt, 25 de ani. Rea care ai avut-o așa au stat? E, nu. Păi bă, eu am avut fete slim în puii mei. A, uite, e fată asta mică. Asta mică e fată, e curioasă. A, nu e mică. Nu e mică deloc, e numai bună pentru mine. Mariano, să-mi lași mesaj în privat. Aoleu, stai că am oprit mesajele. Am oprit mesageria, Mariano. Că mă asaltau copiii numai cu mesaje idiote. Vedeți, mă, copii, numai din cauza voastră nu pot să am și o combinație aici cu gagică de vârsta mea. Sunt căsătorită, 3 copii. Aoleu, Mariana, să-ți trăiască, să fie sănătoși. Mariana e luată, cred.
E luată. Păi nu știi că astea bune și frumoase sunt luate. Au mai rămas astea șchioape, handicapate, nebune, sifilitice, cu probleme psihice. Crizatele au rămas. Astea frumoase și deștepte și muncitoare și bune și cum vrei tu toate calitățile din lume pe care le găsiți la o femeie, astea sunt luate dreacu de mult, îți dai seama. Astea sunt luate de la 18 ani, îți dai seama. Au rămas toate nebunele, dreacu. Acum. Numai nebunele sunt libere. Care e mâncarea ta? Cum adică care e mâncarea mea? Ce am și eu, frate? Ce pică? Tu crezi că eu pot să comentez la mâncare? Atât timp cât stau aici pe moca. Mă țin ai mei. Fără servici, fără nimic. A, preferată. Ești numărul 1. Preferat, am înțeles. Uite, tocmai ce am mâncat azi. Să te uiți pe profilul meu. Să vezi ce am mâncat mai devreme. Tocmai ce am mâncat mai devreme. Cartofi prăjiți cu brânză rasă, cu carne de la garniță, cu ouă prăjite, salată roșie, castraveți și ceapă. Dar parcă aveai întâlnire tu. Băi, ce știe Marina tot programul meu? Ce știe Marina tot programul meu? Marina, țin să te anunț că s-a schimbat programul. Mi s-a schimbat programul. Și nu-l mai știe acum. Programul nou nu-l știe. Cam câte Nutella consum pe zi? Deloc. Nu mănânc deloc Nutella. De unde să mănânc? Nu mai e. Nu mai e. O tot mai face de astea, că iesește de pe live. O tot mai zice de astea, că ies. Care, mă, ce să zic? Ce să zic, Flavius, că n-am înțeles ce am zis. De ce? E problema mare, îți zic eu. Bă, ce casă a făcut. M-a luat cu călduri. Bă, cred că de acum o să folosesc și eu un singur tricou la live-uri. O să adopt tactica lui Granded. O să stau cu un singur tricou la fiecare live. Nu le mai schimb așa între ele. Dă-le dracu. Stau cu un singur, facem revizie la 200.000 de kilometri. O să mă treci prin zile, îmi dai mesaje și îmi lau șalma frumos. Sigur, Flavius? Îți dai seama. Băgăm o bericică, un suculeț, ca să nu o să fiu cu mașina. Bună seara, Salonicu. Nu cred așa, dar nu pune telegrame. Da, la vinia. Nu pun, cam 114 kg de mușchi pe mine și fac sport cu 2 ore pe zi. Și nu mănânc atât de mult cât credeți voi. Oamenii nu prea apreciază bine caloriile, înțelegi? Nu știu dacă știi, dar supranumele meu pe această platformă este Domnul Calorie. Domnul Calorie știe să calculeze caloriile cum trebuie. Oamenii nu prea știu să aproximeze caloriile cum trebuie. Știi? Și am impresia că mănânc, nu știu, 5.000 de calorii. Uite cum zice la o masă. Ce că ai 5.000 de oameni pe live. Nu am 5.000, frate, am 73.000, nu vezi? Bă, tu chiar ai dat de postului dacă mănânci fast food. Ce mănânci de jos? Dacă mă cântăresc în fiecare zi și vă arăt. Vă demonstrez. Voi nici dacă vedeți, nu credeți și naiba. Nu, dar oamenii nu aproximează bine caloriile. Asta e ideea. Nu știu ce fac eu. Înțelegi? Voi vedeți că mănânc. Dar nu știți ce mai fac în schimb, în rest. Nu vă arăt toată ziua mea. Bine, vă zic că fac o oră de sală, că fac o jumătate de oră pe bandă, 45 de minute, da. V-am mai arătat, am făcut bandă cu voi, ați văzut cum eram, flash, că în pâine mea eram terminat. Mai mănâncă știu ceva care merge, știu care merge, mor de dracu de foame aici și de poftă și de toate alea. O mâncare care nu vă place, varza de Bruxelles. Varza de Bruxelles, fructele de mare, alea care miros amân, racii, scoicile, alea care puta păsărică. Nu-mi plac alea.
Caută prin frigider ceva. Păi e frigiderul jos, frate, în bucătărie la ei mei. Eu sunt sus aici. Bă, eu am dita mai... Casa, sunteți nebun la cap. Am 10 camere, am dreacul, se întinde pe 100 de metri. Pe bune, curtea mea are jumătate de kilometru, pe cuvântul meu, sunteți nebuni. Eu ca să mă duc de aici până în fundul grădinii, fac dreacul 12 minute. Nu 12, că 12 minute fac un kilometru. 5-6 minute. Stați la țară, da. Da, stau la țară. Da, e țară, da. Așa e zic, e țară, dar e oraș. Eu consider țară că veneam la țară aici. Stau la Băbeni. Orașul Băbeni. E la 18 km de orașul Râmnicu-Vâlcea. Tu mănânci pe zi că mănânc eu în 4 zile, pe bune. Păi da, frate, altfel. Cere corpul ăsta, impresionant. Nu vezi? Corpul ăsta impresionant cere, bro! Ce vrei? E bine să mănânci la volum. Eu încă n-am mâncat, adică am prins, ați prins și mese la volum. Dar să vedeți când mănânc așa fast food și astea, nu mănânc mult. Dar când mănânc mâncare sănătoasă, mănânc multă. N-ați văzut când am mâncat ciorbă, că am mâncat 3 castroane de ciorbă. Aia are puține calorii, aia poți să mănânci mai mult. Înțelegi? Fratele meu are 1,98 m și 90. Super, Lavinia. E foarte bine cum e. Să nu rup tricoul. Nu rup, mă, frate, ce ai? Că am dat 2 milioane pe... Atam trebuie să și rup. Nike Air, mă, vezi? Atam trebuie. E ultima achiziție, în pâine. O tot ce vrei de Andrew Tate. Nici n-am mai văzut de de un an. Salut, salut, un colegare 1,60 m. Nu, nu e bine. E obez. E bine dacă am 1,80 m. Da, David, e bine. Salut, Cătălin! Cătălin Vulturu. Mamă, de când te-am mai văzut, Cătălin? Cătălin mă urmărea pe Vulturu, că mă urmărea pe YouTube în 2019, 2018, 2020, 2021. Eu am 1,87 m și 150 g. E bine. În fiecare zi alerg 5 km. Super. Și eu merg vreo 3-4 km pe zi. Cam 4 km pe zi. Merg pe plan înclinat. Nu alerg, dar merg pe munte, cum ar veni, în clin banda. Cât aveți în gambă? Mult. Mor de cald și eu. Și eu mor. E bine la 15. O să dau acum drumul la aer condiționat. Sau mă duc în dormitor să mă uit la un serial. Că acolo îi dau drumul la aer. Aici nu mai dau drumul la aer, că mi s-a umflat falca asta aici. Abia mi-a mai trecut acum. A, ia să iau eu o pastiluță. Ia să iau eu o pastiluță. De ieri mi-am luat Nurofen din ăsta. M-a tras curentul aici la falcă. Mamă, ce m-am speriat, am crezut că am cancer de... Cam cancer la obraz, vreau să mă las dracu de fumat. Doamne ferește. Ce sperietură am tras. M-a tras aerul condiționat și am băut foarte rece. M-a durut amigdala, mi s-a umflat și după aia mi s-a umflat și aici falca. De la amigdala s-a dus aici. Și simțeam așa ceva tare, bă, frate, ceva tare. Uite, vezi, aici sunt drept. Aici, ia uite cum am. Hâți. Aici. Să te lași de fumat, nu-ți face bine. Încerc, dar e greu. Am băut vineri cu Gabi. Am venit la Horezu, am băut 3 pahare de astea de 400. Rece, rece din frigider. După aia am stat numai cu aerul condiționat, bineînțeles. A venit alt tovarăș la mine, a dormit la mine 2 nopți. Vineri noapte și sâmbătă noapte.
Sâmbătă la fel, am băut cu el bere rece, am filmat, nu știți că am mâncat paste, am făcut paste, am mâncat cu el, am servit și pe el cu paste și a cumpărat el bere, am ținut-o la frigider, s-a răcit că dracu, era gheață, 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 am băgat două beri, le-am sorbit, reci, n-am avut nimic. După aia, duminică, m-am dus până la Vâlcea să-l duc, cu geamul deschis, cu alea, alea, alea. M-am întors, am mâncat, ce-am mâncat? Ciorbă, puii mei, n-am vrut să-mi iau fast food din Vâlcea, aveam ciorbă proaspătă. Am mâncat ciorbă de perișoare, trei castroane, bla, bla, bla. S-a făcut 12 noaptea, am mâncat vreo 234 de înghețate atunci, la 12 noaptea. Pe la 1 fără un sfert am oprit live-ul și până pe la 2 am stat să scot clipuri din live, clipuri scurte din live, știi, cu înghețatele. Bă, după ce am scos clipurile scurte pe la 2 noaptea, iau soluția aciclovir, să-mi dau aici, că mi-a ieșit o bubiță, un herpes, să-mi dau cu aciclovir aici și simt aici umflat. Bă, ce dracu s-a întâmplat, mă? M-am uitat pe Google de la măsea. Care dracu măsea, că eu n-am nicio problemă cu dantura. Nu... Și se simțea aici, zici că era ca un coș din ăla care crescuse sub piele. Așa se simțea. Tare, așa. Un nodul, o tumoră. Și după faza cu ce am citit pe internet, deci primul lucru de la măsea, de la dantură, dacă nu e de la măsea, e tumoră, cancer, toate alea. Ai de capul meu. Ai de capul meu. Am stat, 2 zile am stat, infecție. Da, așa zic și eu. A fost asta, amigdala, m-a durut și amigdala, vineri, sâmbătă, duminică, m-a durut amigdala și după aia duminică noapte mi s-a umflat aici. Nu știu, cred că s-a dus, da, probabil că a fost infecție, dar n-am luat antibiotic, n-am luat nimic, a trecut singur. O inflamație mai mult, cred că a fost o inflamație mai mult decât o infecție. Este bine la 13 ani, 40 de ani, cred că da. Să mai fumez pe live nu e ok, dar când fumez pe live nu e ok, da. Păi o să le fac mai scurte, nu o să mai stau așa mult ca să nu mai, să mai fumez pe live. Stau cât mănânc. Cât mănânc, mai stau după aia 5 minute, dacă e. Și ies, nu mai, nu le mai lungesc la 30, 40, 50 de minute. N-are sens. Pentru ce? Fumează în particular. Da. Iar te bicepsul la periculos. L-am arătat, bro. Nu, că m-am încălzit. Sunt fleașcă. De la încordat. De la ta încordat sunt fleașcă. Aspartamul e ok, e super. Foarte bun aspartamul. Cea mai bună invenție. Poate să-l consume și diabetice. Poate să-l consume și diabetic, că nu crește insulina. Nu crește insulina, doamne. Nu crește glicemia. Hai să vă zic bancul cu albina repede. Să vă zic repede bancul cu albina. Am băut într-o zi un litru și am fost... Și am fost să mor. De ce? Să mor. Să vă zic repede bancul cu albina. Roiul de aici.